2026. România sărbătorește 150 de ani de la nașterea lui Constantin Brâncuș. Îl numim mândria noastră națională, dar în spatele monumentelor de bronz și de piatră am lăsat să crească o grădină de mărăcini, mituri toxice, care ne spun că Brâncuș ne-a disprețuit, că România și statul român l-au renegat și că genialul sculptor ar fi murit având pe buze blestemul că suntem un popor de proști. Este timpul să curățăm această imagine. În minutele următoare, demontăm, piesă cu piesă, minciuna unui Brâncuș care s-ar fi rușinat de țara lui și descoperim un artist care, chiar și la Paris, a trăit și a simțit românește. Măcar atât îi datorăm marelui artist în anul său omagial. Dacă aveți curiozitatea să căutați pe internet combinația dintre statul român și operele lui Brâncuș, primul și cel mai frecvent răspuns găsit va fi acesta. Cităm: cum a refuzat statul român operele lui Constantin Brâncuș? Dacă veți pune întrebarea aceasta inteligenței artificiale, veți primi același răspuns, eventual unul mai nuanțat. Academia Română a refuzat operele lui Brâncuș. Nimic mai fals. Statul român nu a refuzat niciodată operele sau moștenirea Brâncuș. Și aceasta dintr-un motiv foarte simplu. Brâncuș nu a intenționat niciodată să doneze operele și atelierul său statului român. Acest mit profund dăunător a fost lansat și întreținut în anii 90 de către istoricul de artă Barbu Brezianu. Acesta a scris că Brâncuș a dorit să lase operele și atelierul de la Paris statului român comunist, dar s-ar fi lovit de refuzul Academiei. În sprijinul alegațiilor sale, Brezianu a adus o stenogramă a unei ședințe a Academiei Române din 7 martie 1951. Din acel proces verbal s-au extras câteva opinii negative despre Brâncuș, între care cele ale lui George Călinescu, Alexandru Graur și Iorgu Iordan, din care s-a concluzionat, între ghilimele, că Academia ar fi refuzat o ofertă a lui Brâncuș. Totuși, nimic mai fals. În realitate, acea ședință nu a avut nicio legătură cu vreo ofertă a lui Brâncuș, iar stenograma nu menționează absolut nimic despre așa ceva. Dimpotrivă, era o ședință ordinară de lucru a Academiei în care s-a discutat, printre altele, și despre opera lui Brâncuș. De altfel, cel mai mare cercetător din lume în ceea ce privește viața lui Brâncuș, românca Doina Lemni, spune că lui Brâncuș nici nu i-a trecut prin cap să lase ceva statului român. Motivul este foarte simplu. Atelierul său era la Paris, acolo unde locuise timp de peste 40 de ani. Brâncuș avea tot interesul ca opera sa să fie conservată într-o stare cât mai bună, iar transportul acesteia pe o distanță de peste 2100 de kilometri ar fi fost total contraindicat în acest scop. Lemni explică faptul că Brâncuș nu mai cunoștea lumea de la București, iar politicienii care l-apreciaseră în interbelic erau fie după gratii, fie în exil, la fel ca și el. În plus, Brâncuș, care toată viața fusese extrem de atent cu imaginea sa și a operelor sale, cu siguranță s-a gândit că acestea vor fi mult mai vizibile la Paris, în centrul Europei, decât în mijlocul unei țări din spatele cortinei de fier. Chiar și așa, Brâncuș a lăsat Bucureștiului o colecție importantă, precum a lăsat și Craiovei, iar de Târgu Jiu, ce să mai zicem. Acolo este esența întregii sale opere, un monument unic și grandios. Răspunsul pe scurt, nu. După cum povesteam mai devreme, Barbu Brezianu a fost cel care a lansat și întreținut falsul, potrivit căruia Academia Română Comunistă ar fi refuzat operele lui Brâncuș. Tot el scria că această decizie ar fi fost doar vârful unui iceberg al denigrării lui Brâncuș de către regimul comunist. În realitate însă, lucrurile nu au stat așa. Cheia poveștii constă în trecutul lui Barbu Brezianu. Marele istoric de artă fusese deținut politic în anii 50 și după căderea comunismului a găsit mediul și cadrul propice pentru a-i pedepsi pe foștii săi torționari. Cu siguranță, Brezianu a exagerat mult povestea denigrării lui Brâncuș pentru a da o mai mare credibilitate propriei sale opere. Cine să-l înțeleagă pe persecutatul Brâncuș dacă nu un coleg de suferință, așa cum era el? Este adevărat că regimul comunist, în special în anii 50, a persecutat mulți intelectuali și artiști români. Însă, în mare parte, acest lucru nu se aplică, dacă analizăm dovezile, și lui Constantin Brâncuș.
Celebrul proces verbal al Academiei, pomenit ceva mai devreme, nu a fost un refuz al operelor, ci o discuție ideologică, specifică epocii. Și chiar dacă este adevărat că, în contextul regimului comunist, unii intelectuali afiliați regimului s-au raportat în mod nedrept și chiar nedemn la Brâncuși, asta nu înseamnă că România l-a renegat, chiar și atunci, în mod public, pe marele sculptor. Din contră, dacă privim faptele în contextul lor mai larg, imaginea se schimbă radical. Pentru demontarea tezei articulate de Barbu Brezianu, există din fericire dovezi clare și irefutabile. Astfel, în 1956, în plin regim comunist, la București se deschide o mare expoziție Brâncuși, menită să onoreze moștenirea artistică a marelui sculptor. Fără îndoială, Brâncuși a știut de acest eveniment, ivit cu 3 luni înainte de moartea sa. Din păcate, slăbiciunea omenească a lui Barbu Brezianu a lăsat urme adânci și a dat naștere unui mit care s-a întipărit profund și nedrept în mentalul colectiv românesc. Și totuși, în anii 50, Coloana Infinită abia a scăpat de la demolare. Este o propoziție des întâlnită în presa și pe internetul românesc. Potrivit acestei teorii, regimul comunist ar fi încercat să dărâme Coloana Infinită de la Târgu Jiu pe motiv că aceasta ar fi reprezentat un monument burghez care nu avea ce căuta în peisajul noii Românii a clasei muncitoare. Dar cum au stat de fapt lucrurile? Cercetătorul Sorin Buliga a explicat că a găsit în arhivele naționale o cerere a Secției de Artă și Cultură a Comitetului Provizoriu Gorj din 17 mai 1949 către Serviciul Arte Plastice din cadrul Ministerului Artelor și Informațiilor de la București, prin care se cerea permisiunea desfințării monumentului denumit Coloana fără sfârșit, pe motiv că era construit de către Gheorghe Tătărescu. O săptămână mai târziu, de la București s-a transmis că monumentul va rămâne în starea în care se află până ce se va analiza situația acestuia în cadrul Comisiunii Superioare a Monumentelor Publice. Monumentul a rămas în picioare. Peste 2 ani însă, comuniștii locali din Târgu Jiu reiau problema. Pe 7 martie 1951, Secția de Gospodărie Comunală și Industrie Locală a Sfatului Popular a transmis către Ministerul Afacerilor Interne o adresă prin care cere permisiunea pentru a demola coloana, pentru că fierul rezultat ar fi de, cităm, primă necesitate la alte lucrări edilitare și, oricum, monumentul nu ar avea nicio estetică. Ministerul nu știe ce să facă și trimite mai departe cererea la Consiliul de Miniștri pentru a se da o rezoluție. Urmează o întreagă epopee birocratică, documentul fiind redistribuit către Academia Republicii Populare Române, Comisia Științifică a Muzeelor și Monumentelor Istorice și Artistice, la data de 5 ianuarie 1952. Răspunsul Academiei, apropo de ceea ce vorbeam adineauri, a fost categoric. Această coloană nu trebuie distrusă, ci conservată, fiind un monument de artă. Și părea că totul se va termina aici. Din păcate, oportunismul și prostia și-au dat mâna până la urmă, așa că, în 1953, 2 activiști comuniști locali, Lalescu și Babalâc, nu e o invenție, chiar așa-l chema, au decis, de capul lor, să dea jos coloana pentru a vinde fierul și a face rost de bani pentru o acțiune a comuniștilor ce urma să aibă loc în Târgu Jiu. Responsabil de ideea genială a fost Tănase Lalescu, un oportunist de cea mai joasă speță care s-a gândit că se va remarca în fața comuniștilor locali. Pentru a o pune în practică, i-a cerut acceptul lui Babalâc, șeful său direct, care l-a asigurat că poate trece la treabă pentru că știe el că primarul nu se va opune. Lalescu a făcut rost de un tractor. Alături de un muncitor, a pus lanțuri în jurul coloanei legate de tractor și a pornit motorul. Din fericire, lanțurile s-au rupt imediat și, chiar dacă a mai încercat odată, lamentabilă inițiativă s-a sfârșit rapid. După 1989, Lalescu a devenit mare membru al unei anume organizații secrete și așa zis capitalist, arătându-ne că oportunismul este mai periculos decât orice ideologie. Aceasta este povestea reală a tentativei de demolare a coloanei fără sfârșit. O inițiativă solitară a unui activist zelos care nu poate fi pusă în cârca regimului de atunci sau a României per ansamblu.
Dacă adevărul despre Brâncuș vi se pare la fel de fascinant ca opera marelui sculptor, nu uitați să apăsați butonul de like și să vă abonați la canalul nostru. Ajutați-ne să ducem povestea mai departe printr-o distribuire, iar în comentarii spuneți-ne: cunoșteați aceste detalii despre coloana infinitului? În primul rând, trebuie spus că Brâncuș nu doar că a iubit România, ci a iubit numai România. Aceasta nu o spunem noi, românii, ci și străinii care l-au cunoscut, și chiar și sculptorul însuși. François Stally, un artist francez care a trăit în apropierea lui Brâncuș și l-a cunoscut bine pe artistul român, mărturisea într-un interviu că, cităm, el iubea numai România. Ar fi vrut să se întoarcă acolo. Era singura țară demnă de el. Am descoperit în România, prin oamenii pe care i-am întâlnit, moștenirea pe care a purtat-o cu el și pe care a transpus-o în opera creată la Paris. Am încheiat citatul. Să vedem ce zicea Brâncuș însuși. În 1937, după ce acceptă propunerea de a asculta ansamblul de la Târgu Jiu, Brâncuș spune: m-am hotărât să mă întorc în luna mai și nu pot să vă spun cât sunt de fericit că pot face ceva la noi, în țara noastră. Vă mulțumesc dumitale, cât și doamnei Tătărescu, pentru privilegiul pe care mi-l acordați. Am încheiat citatul. Nu ne credeți? Să continuăm. Brâncuș, un băiat crescut la țară, pe plaiurile Olteniei de sub munte, a dus cu el în lume toate elementele lumii satului românesc. Astfel, e bine cunoscut faptul că Brâncuș iubea mâncărurile românești pe care îi le gătise mama acasă, la Hobița. Petre Pandrea își amintea că Brâncuș îl exaspera cu mămăliga pe care o gătea constant, la tuci sau ceaun, atunci când primea vizita oaspeților. Ce poate fi mai românesc decât mămăliga? Cunoașteți mulți francezi care gătesc mămăligă la Paris? Ei bine, nici noi. Mai mult, deși era la Paris și avea acces la toate noutățile vremii, Brâncuș gătea pe vatră, așa cum știa de la el de acasă. Mâncarea favorită a lui Brâncuș? Friptură de pui la ceaun, cu varză murată și mămăligă, asezonată cu țuică de prune. Până și țuica o făcea singur. Câteodată, dimineața, își servea invitații cu brânză și ceapă verde. Dar nu doar mâncarea îi trăda lui Brâncuș dorul și iubirea de țară. Așa cum a mărturisit prietenul său, Vasile Georgescu, paleolog, Brâncuș își amintea toate tradițiile populare pe care le cunoscuse în satul său natal. Sculptorul povestea oricui avea chef să-l asculte despre datinile din Hobița natală pe care Costăchel le deprinsese de la ai săi. Dorul de țară devenise atât de puternic încât prietenii săi francezi spun că, spre sfârșitul vieții, Brâncuș i-a ales pe Alexandru Istrati și Natalia Dumitrescu să-i fie moștenitori pentru că se înțelegeau în românește. Și așa ajungem la infama vorbă care este pusă în seamă lui Brâncuș, cum că sculptorul ar fi spus despre români că v-am lăsat săraci și proști, vă găsesc și mai săraci și mai proști. Nimic mai fals. Acest aforism, ca și multe altele, nu are nicio bază reală, documentară. Se bazează pe niște vorbe pe care Brâncuș le-ar fi spus unor rude de ale sale la sosirea în țară. Dar nu există niciun semn sau indiciu că Brâncuș și-ar fi desconsiderat neamul și țara. Ultimul cuvânt îl are chiar Brâncuș. Vă oferim un fragment dintr-o scrisoare pe care sculptorul o trimite de la Paris în 1914, adresată fratelui Vitreg, Nea Vasile, și unui anume Nea Petrică. Vorbește Constantin Brâncuș. Am zis că aici stau într-o casă cu 6 etaje. Am mulți amici, dătate națiile. Eu stau jos și ușa mea de la atelier dă chiar în bătătură. Și cum până acum nu dădu neaua pe aici și nici frig nu e, aseară scosei chirostriili în curte și pusei de o mămăligă cu 3 pui fripți pe jar, cu usturoi. De câte ori fac mămăligă, mi-aduc aminte de nopțile pe care le-am petrecut în mai la Măgura. Și mă învăța tanti Manda să las mămăliga să se lichească de fundul ceaunului. V-am spus că aici, în mahalaua asta, s-adunară din toate părțile lumii, italieni, ruși, chinezi. Ăștia au o droaie de restaurante. Tăți mă invită în țara lor, că aș duce o ghinii. Și eu le zic, dacă ghinii îi la ei, ce dracu caută la Paris?
eu cu mare drag mă apucai să vă scriu, fiindu-mi tare dor de pământul nostru. Acu că se apropie Sfântul Crăciun și sărbătorile de iarnă, vă urez multă sănătate, lui tanti Didina, lui tanti Manda și la toți copchii. Multe felicitări de sărbători și să petreceți cum numai la noi pe pământ românesc se poate. Sunt acestea vorbele și gândurile unui om care se rușinează cu țara lui sau a unuia care o iubește din tot sufletul? Vă lăsăm pe voi să judecați. Constantin Brâncuș era un om al rânduielii și al bunului simț. Devenit celebru la Paris, Brâncuș nu s-a dat cu vremurile, așa cum au făcut-o alții, și nici nu s-a închinat puternicilor zilei pentru a le câștiga favorurile. Un episod relevant în acest sens a fost povestit de pictorița franco-izraeliană Hana Ben-Dov, o femeie care l-a cunoscut bine pe Brâncuș, locuind ani de zile lângă atelierul acestuia din Ampas Ronsin de la Paris. Brâncuș punea accent pe politețe. Primea oricând oaspeți, dar cu condiția să se anunțe înainte. Astfel, povestește pictorița, într-o zi Brâncuș a invitat-o la un ceai în atelier. La un moment dat se aude soneria, iar românul se arată revoltat. Ce tupeu să sune așa la ușă când eu sunt ocupat! Totuși, a continuat Hana Ben-Dov, Brâncuș s-a ridicat să deschidă. S-a întors după câteva minute cu un buchet uriaș de flori în brațe. Cine erau oamenii ăia? A întrebat pictorița franco-izraeliană. Familia Rothschild, a răspuns sec și tăios românul. Brâncuș tocmai închisese ușa în nas uneia dintre cele mai influente familii din lume. Constantin Brâncuș a fost un artist român care, prin opera sa, a devenit universal. De aici până la pretenția unora că ar fi fost francez sau european mai mult decât român, este însă cale lungă. După cum am văzut, artistul și-a iubit țara și neamul, de dorul cărora a ars până în ultima clipă. La fel, am văzut că România nu l-a renegat niciodată pe Brâncuș, chiar dacă în orice pădure există și uscături. Francezii i-au demolat atelierul și au construit o spălătorie în locul său. Americanii au râs de el și nu l-au considerat artist. Și totuși, nimeni nu ar spune că Franța și America nu-l merită pe Brâncuș. Să nu o facem, deci, nici noi. Și când cineva ne va mai spune peiorativ că suntem mămăligari, să-i răspundem cu bun simț și demnitate. Da, suntem mămăligari, așa cum a fost și Marele Brâncuș. La finalul acestei călătorii prin viața lui Constantin Brâncuș, vă invităm să susțineți canalul cu un like și să distribuiți documentarul. Adevărul merită să ajungă la cât mai mulți români. Spuneți-ne în comentarii ce altă personalitate ați vrea să readucem la lumină. Și nu uitați să vă abonați la Povestașii. Să ne auzim cu bine!